Bă, da, voi aici așa stați, fetițele într-o parte și băieții în alta? Dar nu vă încălecați? Da, știi, când o să mai creșteți, atunci o să vă încălecați, știi? Nu vreți niciodată? Dom'le, mie îmi place să călăresc. Da, îmi place să călăresc. Îmi place să încalec și îmi place să călăresc. De multe ori călăresc și călăresc și călăresc și călăresc și călăresc și lumea zice că am mers prea departe. Dar eu nu-i ascult și văd de după. De altfel, eu sfătuiesc pe toată lumea să se apuce de călărie. Pentru că e frumos să călărești și e frumos să te încaleci. Cine vrea să facă călărie, trebuie să se apuce din copilărie. Am făcut și o ribă. Eu chiar am sugerat unei clase de grădiniță să înceapă să călărească. Dar nu așa exagerat, un ponei sau ceva. Dacă încep de mici, când o să crească mari, o să învețe arta călăritului și o să învețe să se călărească unii pe alții. Ba, da, stai! Despre ce vorbim noi aici? Despre... Mă rog, și-am încălecat pe așa și v-a spus povestea așa. Și-am încălecat pe o căpșună și v-am mai spus o minciună. Și încă una, și încă una, și încă una, și încă una.